Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou clip de horror. Astăzi vom juca niște solo. Vă rog frumos să vă abonați la canalul meu, doar urmă șansă să dați un like. Să-mi dați hard pe Fortnite dacă vreți, uitați aici, doar un noob, așa mă cheamă. Dacă vreți puteți să-mi dați gift. Astăzi încercăm să dăm și noi win. Poate dăm, poate chiar nu știu. Sau dacă nu dăm win, măcar să facem multe kill-uri. Și na. Măcar să facem 7-8 kill-uri. Ar fi mișto. Vă mulțumesc pentru cei 75 de abonați. Chiar nu credeam că o să ajung la suma asta, că pot să mă apuc de YouTube chiar deloc. Nu știu, poate la 100 de abonați vom da un cont gratis. Bine, nu are skin-uri pe el, are doar cele 2 de Crăciun. Vom merge în... nu știu... unde să mergem? Hai, mergem aici. Aici. Am încercat să filmez cu Fabi, dar na. Nu. Să vă abonați și la Fabi, Fabian Blaho, vă voi lăsa un link. Și să facă și el măcar 30 de abonați. Să apuce nou de YouTube. O zis, bă, eu mă apuc de YouTube când am 30 de abonați. Și asta vreau să fac. Ce? Gen, acum sunt foarte bucuros pentru că îmi merge sunetul când filmez. Când filmez la Fortnite. Când filmez Fortnite. Și car parking. Până acum nu mergea deloc. Apropo, dacă vreți să jucați car parking, să vi se audă sunetul, intrați pe single player și vi se va aude. Dacă intrați pe online, nu se aude. Bine, se va auzi, dar nu știu, că n-am încercat încă. Știu că se aude foarte bine pe single player. Și am văzut că vă place foarte mult clipurile cu Fortnite și de-aia am să filmez. Dacă vreți la 100, v-am zis, dacă vreți la 100 de abonați, dau contul acela gratis. Bine, n-are chestii pe el să zic, wow, are 2 skin-uri pentru început, e bun. Nu știu, așa să am și o skin-uri, dar n-am V-Bucks. Dacă vreți, dați un gift. Vom merge în zonă. A, da, eu mă joc de pe un S10. Se mișcă foarte bine. Uitați pe alea acolo. Eu joc din Season X, da, nu din X, din Season 5. Season 5 sau 6. Nu mai știu chiar. Mai știu să-l bag. Ah, player aici. Tu trăgeai. Voi băga un medkit și mă voi duce pe acela. De acolo. Scorpion. Dacă vreau puteam să mă joc cu Fabi și cu Nicolas. Doar că ei fac multe gălăgie. Și de aia nu mă joc. Sincer, nu știu dacă pe filmare s-a oprit, dar pentru un moment mi s-a oprit sunetul, nu știu de ce.
Am avut mult noroc când am bătut pe acesta. Bine, n-am văzut că îl păteam. Mă voi duce în zonă rapid. Ce că care faza, bă. Voi intra tu în parte la el să văd ce vrea. Bă, cum câteva zile am jucat cu un copil și au zis, bă, dăm un 1v1 pe conturi și avea un cont, avea niște dansuri. Și am zis, ok, l-am bătut la 1v1 și după au zis, bă, nu-ți mai dau niciun cont. Și pe aceea când i-am zis, bă, te pun pe YouTube. Și au zis, da, gata, că ți-l dau și mai dat niciun cont. Copil nesimțit, ce vrei. I-am dat și report. Și după voi vă arăta un skin secret care va apărea. Dar bine, nu eu l-am. Are un bot. Cred că știți boții aceea. Vom merge în zonă. Deja am 4 kg-uri. Stăm bine. Am materiale destule. Mai trebuie. Acum la mine e ora 10. Bine, 11 fără 10 minute, dar am încercat să filmez și mai de dimineață, dar tot muriam, nu am putut să fac niciun win. Și, na. Decât să pun clip doar așa, fără să fac win. Am să pun clipuri doar când fac win-uri. Și voi face într-o zi dacă vreți. Scrieți-mi în comentarii. Voi face un challenge. Un șoc fără țintă. La parca și voi pleca de aici. Voi merge aici, că sigur este niște loot. Sper. Da, e loot. Și dacă vreți să jucăm chiar și acum, dați-mi doar un... ce mi-a picat, perfect. Și gloanțe. Așa. Mai sunt acolo câteva chesturi. Au tras ceva. Da, am văzut. Stai mă, prefac că n-am văzut. Voi sta aici până va veni. Și dacă spuneți că sunt cerșetor, că vreau skin-uri, dar nu. Gen doar dacă vreți voi să-mi dați gift. Eu nu oblig pe nimeni. Cum dacă vreți. Dați-mi eu vă accept. Și Fabio să-mi dea gift, dar lui nu-i merge să facă 2 faun. Am loot foarte bun. Îl lăsa pe ăștia și... Am 5 kg, stăm bine. Pe kilo. What? Ce noroc am.
Da, și apropo, am făcut și eu astăzi rost de Lamborghini Urus. Este cam departe zona foarte. Am făcut rost de Lamborghini Urus. Da, merge foarte bine. Și mai ales la plecare merge perfect. Și dacă vreți să-mi dați cadouri pe car parking, tot așa, mașini, orice, vă voi arăta un nou update, da, pentru Android doar. S-a băgat ceva nou, din nou am observat. Mi-a arătat un copil. S-a băgat o mașină nouă. Dacă strângem la acest videoclip 5 like-uri, vă voi arăta acel mod. Nu mod, mă scuzați, acel update, cum să-l faceți. V-am spus, 5 like-uri la arăt. Și dacă vreți, fac giveaway cu o mașină. N-am mai făcut de mult. Uitați player acolo, cu elicopterul. E bine, am foarte mult lemn. Nu sunt 100% sigur că voi da win. Fiți atenți, vă spun eu ceva. Când filmezi, nu dau win. Când filmezi, nu dau win. Când? Bă, nu, m-am încurcat, mă scuzați. Când filmez, nu dau win. Când nu filmez, dau win după win. Când filmez, nu știu, am emoții așa, să-mi iese clipul foarte bine. Am mai filmat un clip și nu mi-a filmat. Filmează perfect. O merge în zonă. Am 7 kg, top 15, e perfect. Un win să mai dau și eu. Și ar fi cel mai bine. Adică încerc în fiecare zi să dau maxim un win. Mi-e tot frică de acela cu elicopterul. Mă enervează să se plimbă pe aici. Oh my god, ce avea asta, frate. În loc să le folosească. Și mai este unul cu elicopterul. Urăsc elicopterul nebun când nu-i zona departe. Dar îl urăsc spre să scoate. Mare și tactical, am observat, cred că iau tactical, joc mai bine. Da. Așa. Am 8 kill-uri. Să-mi bag și un medkit. De ce nu? Să nu mă snipe, poate vine la cu elicopterul. Sau mai are departe, am la 11, mă voi duce. Și sunt, vă rog frumos să mă faceți noob, că sunt noob. Asta e, frate, nu toți au skin-uri OG. Joacă ca voi din Season 1. Na. Sunt mai noob și eu, ce vreți. Am level 89, n-am Battle Pass-ul. Sigur spuneți acum, pe te joci ca disperatul, de-aia ai level. Dar nu e așa. Cred că mă joc mult, dar nu.
Fac multe challenge-uri. Task player acum. Dacă aș avea un sniper acum, mi-aș lua easy. Uite și pe ăla. GG. Am 10 kg deja, e perfect. Mi-mi place. Cu 10 kg. Rar. Voi lăsa bigul. Pentru mine. Uite, mare și ăsta. Perfect. Da. Am full materiale aproape, mai trebuie fier. Dar la cât construiesc eu, mi-ajunge, dar pe creativ construiesc mult. Nu știu dacă sunteți și voi la fel. Când sunt în meci nu construiesc. Mai sunt 4 playeri. Sper să dau win. Dacă nu, oricum voi posta videoul. Chiar vreau să am un video. Videoul cred că va apărea mâine. Nu știu. E bun videoul. Am 10 kg. Unde e ăla, frate? Sper să nu-mi iau laser. Perfect, sună aproape. Mă voi duce undeva pe acolo. Hai să fie și ăsta win-ul nostru. Încerc să dau win. Sper să dau. Sper. Merge acolo, ne ascundem. Are sniper, frate, ia. Aici ne ascundem. Pam. Așa. Vom sta aici. Dacă vine, îi dăm cap. Și vreau să-mi spuneți în comentarii cum este în carantină. Frumos. Eu stau, mă joc. Pam. Dar nu-mi place deloc că stau gen așa, ca per. Nu știu de ce, vreau să mă împart. Nu-mi place camper. Cred că mă duc. Da. Nu are elicopter. Voi sta pe aici, așa. Mai au niște glonțe de are. Am dau seama, de încolo trage. Eu mai activată, știți, de mi-arată. Mai suntem 3. Mort. Și mai sunt eu versus 1. Voi băga un mini. Uite-l, frate. Îl voi lăsa în pace.
Stai că nu sunt eu încă unul. Și mai sunt încă doi față. Și unul e aici. Că o tras cu rachete. Vom încerca. Nu. 18 l-a lansat, frate, uite. Uite-te și tu la el, 18. 18, fucking 18. Da. Nu. Și asta a fost cu acest video, sper să vă placă, să dați un like, un share, un subscribe. Oamenii să vă abonați la Fabian Blahu, voi lăsa un link în descriere, vă rog frumos să vă abonați la linkul acela. Bine, vă mai las un link în descriere la o fată, vă rog să vă abonați și la ea. S-a apucat de YouTube acum câteva zile și face o treabă genială. Și mă voi duce la băiatul ăsta să ceare cu mine și ne vedem data viitoare. Pa!